Am făcut-o și pe asta. Do you know where is Romania? În spate am o mină de diamante, suntem în căutare de diamante. Și unii cobotă aici, poți să mă de aparatul? Turiștii nu au ce căuta pe aici, este interzis. Acolo avem al treilea proces, ireal. Aș vrea să merg până acolo jos, fără protecție. My friend is in Romania. Where? Your friend? Yeah. Really? Where? How much do you earn in 1 month here? 1 month. One is crystal? Crystal. Crystal. Copii, poți găsi pietre prețioase, ieftine, la o calitate foarte, foarte bună. Number one, Romania. Romania is number one. Oh. And here? Aproape toate persoanele pe care le vedeți vând, cumpără. Aceștia sunt oamenii care fac bani, iar cei ce muncesc din greu se bucură la fiecare cent câștigat. Aceasta este realitatea tristă, din păcate, dragi prieteni. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în orașul pietrelor prețioase, locul unde oamenii își riscă viața pentru mai puțin de $1 pe zi, mai puțin de 5 lei pe zi. În vlogul de astăzi o să explorăm această zonă. Mergem să vedem cum lucrează oamenii, vreau să văd întreg procesul, o să încerc să intru în mină, așa că rămâneți până la final, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like și vreau să aud între ghilimele părerile voastre în comentarii, așa că ne vedem acolo. Astăzi o să vedem o altă realitate a lumii în care trăim. Ratnapura este orașul în care mă aflu, supranumit și orașul pietrelor prețioase. Are o tradiție îndelungată în extracția și prelucrarea acestor pietre. Numele său provine din limba sinhaleză, unde Ratna înseamnă piatră prețioasă și Pura oraș. Situat la aproximativ 100 de kilometri sud-est de Colombo, pe malul râului Kalugana, orașul a fost menționat de-a lungul istoriei pentru bogăția sa în pietre prețioase. Chiar și Marco Polo a scris că insula avea cele mai bune safire, topaze și pietre de ametist din lume. Omul ne întreba ce facem în Ratnapura, pentru ce mergem acolo. Turiștii nu merg de obicei în acea zonă. I-am spus că vrem să vizităm o mină, așa că pe traseu s-ar putea să ne arate unele lucruri interesante. Ne-a explicat, soția lui este din acea zonă și că putem vedea ceva și acum și astăzi, după care mâine urmează să vedem lucruri mult mai interesante, așa că rămâneți aproape. Mergem să vedem cum extrag oamenii pietrele prețioase. Sunt nerăbdători să ne arate lucruri. A parcat mașina aici, vom merge cu tuk-tukul pentru că zona este destul de dificilă. Mergem către mină. Prin junglă, prin pădure. Aventura a început. Ne spun că putem merge fără probleme. Cam acesta este procesul. Oamenii caută pietre prețioase. They are normally excavated until that gem level. They know where the gem is? Yeah. They know exact location? Exact location because they know their experience. Așa că oamenii știu exact unde să sape, cât trebuie să sape, din experiență. And you have to wait another 4-5 minutes. There's a shareholder coming. After that, they open the locker. The gem collect in the separate boxes. That one open until the mining place shareholders coming in. After that, they open in the boxes. O să mai așteptăm pentru că urmează să ajungă proprietarul. Doar în momentul în care proprietarul ajunge, oamenii deschid această cutie, cum îi spunea domnul mai devreme, pentru a vedea dacă sunt sau nu pietre prețioase. Cam așa se lucrează. Oamenii caută diamante, pietre prețioase. O muncă foarte grea. Nu știu exact câte ore lucrează pe zi. Cred că de dimineață până seara. O să-i întreb. De acolo pământul ajunge aici. Aici este spălat. Iar pietrele care rămân trec prin acea sită. Acolo are loc colectarea aceasta. Sunt aproximativ 6.000 de mine active în Sri Lanka, toate private, dar toate au nevoie de licențe, de autorizații de la autoritățile competente. De multe ori este nevoie de 1 an de zile pentru a scoate toate pietrele dintr-un astfel de loc. Bănuiesc că domnul mai în vârstă este șeful.
oamenii fac semn că pot să iau, pot să filmez. În căutare de pietre prețioase am găsit aurul. Thank you. Altă piatră. Sunt sigur că pentru ei nu valorează mai nimic. Acestea trebuie tăiate, lefuite. Eu o să încerc să forțez puțin lucrurile. Aș vrea să intru sub pământ pentru a vedea cum se lucrează și sub pământ. Știu că nu e voie, turiștii nu au voie, dar poate, cine știe. How much they will earn in a month or in a day here? Oh, normally they are not predict, okay? Sometimes one day they earn around 10 million Sri Lankan rupiah. Sometimes they haven't zero. Sometimes zero, sometimes... Yeah, they cannot find any game. In that day, normally they are zero. And sometimes they find a good one. One day become a richest person in Sri Lanka. Okay. But they don't have salary. No, don't have salary. When they find game, there's a shareholder portion. One shareholder invest excavate and machinery work. It's possible they work all week and all week. Yeah. Sometimes they also night working also. Așa că oamenii pot lucra zile întregi fără să câștige nimic, lucrează și noaptea. Dacă au noroc să găsească pietre prețioase, pietre rare, câștigă mai mult. Dacă nu, asta e. And every day it's like this. Yeah. Every day. Sometimes whole day they are only excavating. When they find the soil with gems, they start this kind of work, washing. Sunt zile când doar sapă pământul. Oamenii știu locurile unde sunt pietre prețioase, sapă până le găsesc, după care se întâmplă ceea ce vedeți aici, tot acest proces. Cam asta a rămas, domnul a făcut curățenie. Le-am oferit ceva și erau foarte fericiți. Domnul se duce să împartă cu toată lumea. Cred că sunt banii pe care i-ar fi făcut într-o lună, dar văd cum lucrează, înțeleg cât de greu este și cât de puțin se poate câștiga. Chiar dacă ar fi să găsească pietre prețioase, grosul ajunge la șef, la cei ce dețin pământul. Din câte am înțeles, oameni mai fericiți pentru atât de puțin, să știți că nu am văzut. Asta spune multe. Ne-au chemat să ne dea ceai. Aici se face ceaiul. Hello! Hello, sir. Romania, yeah, Romania. What is the most expensive mineral that they have found here? They are nil, not selling day by day. They collecting all the whole bulk and selling. Okay. Normally here we can find papaya and ruby, that kind of one. Okay. Iar aici nușele de cocos. This is for mosquito? Yeah, mosquito. Yeah. Sometimes they are night time also working here. Știți că oamenii dorm aici, foarte mulți dintre ei nu părăsesc locul. They have friends who work in Romania? No. Romania, no. One of my friends is there. What? Yeah. Where? I think he is. În Cluj-Napoca. Okay. Yeah. Un prieten de-al domnului. Da. And also another operator. Cât de cald este afară, cred că sunt peste 35 de grade, poate 33. Suntem lângă foc, dar acolo este pentru țânțari, iar aici se pregătește ceaiul. Oamenii sunt extrem de fericiți, extrem de bucuroși, deschiși, aș putea spune. Din puținul lor le dau și nouă. Mici de cocos. Thank you so much. How many hours they work in a day? It's depending. Sometimes they are whole night also working. Normally they are working 7 to 8 hours. Okay. Midnight also they are working. Cu programul este mai dificil, depinde, poate să lucreze 8-9 ore în cele mai fericite cazuri sau până la miezul nopții, toată noaptea, ceai în cel mai tradițional mod, o mică de cocos. Haideți să vedem. Ceai foarte fierbinte. Yeah, I like it. Very good. Acum, oamenii de aici nu pot să spună că nu câștigă mai nimic de față cu șeful lor.
Șoferul nostru ne-a explicat că sunt zile, sunt săptămâni în care nu câștigă nimic, dar se poate ca într-o zi din lună să găsească ceva care valorează atât de mult încât să acopere toate cheltuielile pe luna respectivă și să primească și ei un salariu decent însemnând undeva între 80 și 100 de euro pe lună. Să muncești în asemenea condiții pentru atât de puțin și cu toate astea oamenii sunt respectoși, primitori, darnici, pentru că din puținul lor ne oferă și nouă. Da, realitatea în 2025, într-o lume în care luxul și opulența este pe buzele tuturor. Înainte de a deschide comoara, între ghilimele, pregătesc un ritual, au un ritual pentru un noroc. Nu am înțeles exact ce material este acela. Spusele oamenilor îl prețuiesc ca pe aur. Acolo au o rugăciune pe care o rostesc. Vedem imediat ce se întâmplă. Urmează să deschidă, oamenii se roagă. Din păcate, majoritatea pietrelor sunt fără valoare. Mulți mineri câștigă undeva la 3 euro, iar când găsesc pietre prețioase, sunt predate către cel ce deține mina, care la rândul lui le vinde către un intermediar. Acestea nu au valoare valoroase. Din păcate, nu găsim valori foarte mari. Acestea care pentru ei nu sunt atât de valoroase, le dau nouă. This is the commonly find one, and there's inside you can see water bubble and some crack there. Ok. Îmi spunea domnul mai devreme, sau încerca să îmi spună, că minerii de aici nu pot avea case mari. Unii dintre ei nu au case pentru că nu-și permit, iar cei ce vând aceste pietre au mai multe case, mașini scumpe și duc o viață de lux. Până acum nu au noroc oamenii să găsească ceva care să fie cu adevărat prețios. Cei doi tineri se roagă. Cam așa funcționează, se face târziu. Mâine dimineață o să mergem într-o piață cu pietre prețioase, semi-prețioase, o să fie interesant. Dimineața la ora 6, să vedem ce au găsit. Cam asta. Bine, nu sunt toate. And the value? 100,000 or 200,000 in between. That whole. Domnii ne spun că sunt undeva la 300 de euro aici. Thank you so much. Thank you. Thank you. Have a good day. Thank you. Bye bye. O experiență interesantă. Oamenii sunt de nota 10. Toți sunt dispuși să te ajute. Chiar dacă nu te înțelegi cu ei, nu reușești să comunici, dar mai rar oameni ca aici. Black pepper. Piper. Plantă de piper. Tiene un cadena. Thank you. Bulat. Domnul vrea să ne arate cum se face scorțișoara. A venit de la mina. Doamna ne pregătește cocos. Da. Bucătăria. Scorțișoara. Cojește. Acestea sunt ustesile. Gata, am ajuns în sfârșit la cazare. S-a înnoptat. Cam așa arată camera noastră. Foarte mare. Plătim 30 de euro pe noapte. Aici sunt pietrele pe care le-am găsit astăzi, comoara de astăzi. Avem 2 paturi, dulap aer condiționat. Văd că ne-a lăsat apă. Baia. Frumos. Curat. Cam atât, suntem obosiți, internetul merge și nu prea, dar asta este. Am ajuns în Ratnapura, un loc interesant. Proprietarul de aici ne spunea că nu ajung turiști în această zonă, suntem singurii turiști din acest hotel.
arată foarte frumos la prima vedere, dar mai multe mâine, pentru că la ora 6 trebuie să fim în fața hotelului. O să mergem sub pământ, o să vedem cum se lucrează, pentru că aici sunt 3 tipuri de mine, cea pe care ați văzut-o ceva mai devreme. A doua ar fi mina pe care o are toată lumea în minte, intri sub pământ și cauți pietre prețioase, minerale de toate, după care mai sunt cei care caută în râu, în apă. Vedem dacă reușim să le vedem pe toate 3, așa că ne vedem mâine dimineață. Bună dimineața, prieteni! Așteptăm să ne vină tuk-tukul și ne îndreptăm către piață, după care vom intra în mină. Este ora 5:30. You can see there is stick the hole, and there's a manual mining. Mining. Yeah. On the river. River, yeah. River name Kaluga. Kaluga River. Yeah, Kaluga. Yeah. Kaluga mean black. Black River. Black river, yeah. We also have in Romania Black Sea. Okay. Normally that mining people, when they're selling, their profit sharing is 3%. ඒගොල්ලෝ ඉදමම නිගන්නේ ගත්තම ගෙන්කාරෙන් දෙනවා 35. 35% landowner, other 3% mining people and the working guys, and other whole portion going to that invest guy. Marea majoritate a celor care lucrează în mină nu au salarii, după cum vă spuneam și ceva mai devreme. În schimb, primesc un comision de 3% din vânzări atunci când au norocul să găsească ceva. Proprietarul pământului primește o parte importantă, 35%, după care un comision foarte mare merge către cel ce desfășoară toată activitatea, cel ce organizează, cel ce are utilaje, omul de afaceri, între ghilimele, aici este numit într-un alt fel, dar cei mai mulți bani sunt făcuți de intermediari, cei care cumpără și vând pietrele prețioase. Andreea, cred că în acest moment atracția principală suntem noi, nu pietrele prețioase, pentru că toată lumea e cu ochii pe noi. They will come here every day? Every day, yeah. Every morning? Every morning, yeah. Acesta este locul unde pietrele prețioase și semiprețioase ajung pentru prima dată. Proprietarii de terenuri și de mine vin cu ele aici, iar de aici ajung în piețele din jur, piața din Ratnapura, cea pe care o să o vedem ceva mai târziu, cred. Dar aici oamenii găsesc pietre de calitate foarte bună la cele mai bune prețuri. Un alt lucru foarte important, se merge foarte mult pe încredere, adică oamenii cumpără, iar cei ce dețin aceste pietre primesc banii abia peste o săptămână, 2, 3, poate, după ce produsul este vândut. Sunt și cei care cumpără cu banii jos, dar sunt mai puțini. Ruby. This one? It's ruby? Rubine? That one yellow. Cam așa arată pietrele. All of these are ruby? Not ruby the name? Not all ruby. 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 It's ruby. It's ruby. Rubine, safire. The price depends of the quality of the weight. Yeah. Quality and if there is if there a water bubble and some crack, price is going down. It's going When it down. is- The people who buy, they came here every day? Every day. Every day. Normally more than 350 days definitely they are coming here. Okay. The same stone, no? Ruby. මේක තියෙන මොනවාද ruby, blue sapphire, This is crystal. crystal, yeah. Oamenii sunt dispuși să ne arate. Acesta este safirul. Blue sapphire. Blue sapphire. Yes, blue sapphire, the sun heated stone. And this one? Same. The same. What value has one of these? Depends of the weight or This one blue. like Normally get this one. 1.5 lakhs. one? 1.5. În jur de 500 de euro.
această bucățică mică. Cam așa arată un certificat, toate datele pe care trebuie să le găsiți, greutate, carate, doar că marea majoritate nu oferă astfel de certificate, mai ales și pentru că cei care vin și cumpără știu, cunosc pietrele și nu au nevoie de certificat. Cel puțin așa mi s-a explicat. Acum dacă vin eu să cumpăr aici fără certificat, o să-mi iau țeapă 100% pentru că sunt și pietre contrafăcute, iar dacă nu ești un cunoscător, îți iei țeapă. Aproape toate persoanele pe care le vedeți vând, cumpără. Aceștia sunt oamenii care fac bani, iar cei ce muncesc din greu se aleg mai mult cu transpirația. Toți vând cam aceleași pietre. Au venit din ce în ce mai multe persoane. Zona este plină. Toată lumea negociază. Fără doar și poate acesta este locul unde găsești cele mai ieftine pietre, pentru că de aici ele ajung în piețele tradiționale. Vedeți câte are omul aici. Actually, in here we can find very cheaper and good quality one. Poți găsi pietre prețioase, ieftine, la o calitate foarte, foarte bună. Ok, thank you so much. So here are the people with money. Yeah, spending money. Yeah. Maybe a millionaire that international buyer also visit this place. You see, because a lot of Chinese they like to game. Domnul, că foarte multe persoane din China vin aici și cumpără pietre, în special în acest loc, pentru că, vă spuneam și mai devreme, prețul este unul avantajos, dar vin și pentru ceai. Very, very nice. Blue safari. Spinach. What is this? Spinach. Ah, spinach. Strawberry. Papaya. Which one is the most expensive? This one, blue safari. Polish one normally 1 carat Un carat? is 300,000. 300,000. Polish का unpolished la se camara. Nepolișat este în jur de 500 de euro, iar polișat de la 1000 de euro în sus. Depinde de calitate. Beautiful. Vedeți cât de frumos arată. Thank you so much. Așa că omul avea câteva mii de euro acolo. Toată lumea e cu lanterna în mână, ochelarii și punguța. Chiar nu văd poliție în această zonă, într-o zonă extrem de prețioasă. Gândiți-vă câți bani sunt aici dacă ar fi să adunăm toate pietrele la un loc. Cosmin. Și asta este mașina cu care prelucrează pietrele, le polișează. Fac o demonstrație. Cele deja șlefuite. Vedeți cum arată. Și astea sunt mai mari. Crystal කියන්නේ සුදු පාටක නේද? නෑ මෙන්න That one is crystal. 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 And this here, Okay, blue topaz, blue topaz albastru. And here, white sapphire. and this one is blue, no? Same but blue. Blue sapphire. Blue sapphire. Așa arată produsul brut, ca să-i spunem așa, neprelucrat. Iar acesta este cel finit. Lumina nu este tocmai bună pentru că suntem în interior. Cele albastre. This is unfinished one. Yes. Hello. Here's the mine. කියන්න තේරෙන්නේ නැහැ නේ. You don't speak English. No. තියෙන ඉංග්‍රීසි I'm from Romania, Romania. රුමේනියාවේ. මට මෙයාලා Oamenii scot apa cu ajutorul unei pompe. Se lucrează și lemnul aici, avem de toate.
V-am spus, turiștii nu au ce căuta pe aici, este interzis. Hello. Aici avem mina. Hello. Acolo se lucrează. Follow this guy only. Ok. Am ajuns în mină. Hello. Cam așa se lucrează, dragi prieteni. Cam acestea sunt condițiile, plouă de peste tot. Am făcut-o și pe asta, sub pământ. La hune? Oi, dacă bani. Este și foarte cald, foarte, foarte cald. From sir? Romania, Romania. Romania. Yeah. Do you know where is Romania? Europe? My friend is in Romania. Where? Your friend? Yeah. Really? Where? Do you know where? Yeah, Romania, Wanda. But no, I know English. I don't speak English. Yeah. Yeah. Nu cred că este nevoie să vă mai spun cât de periculoasă poate fi această meserie, cât de periculos este aici. Șoferul nostru, persoana care ne-a adus, care ne-a pus în legătură cu acești oameni, nu a vrut să coboare, a spus că este periculos. Asta pentru că în 2015 4 oameni au murit într-o astfel de mină, pilonii au cedat, așa că totul s-a prăbușit. În acest moment sunt aproximativ 6-7 oameni aici. Lipsa de oxigen creează probleme de respirație, așa că folosesc aceste pompe pentru a ventila tunelul cu ajutorul acestor tuburi. Metanul se poate acumula în aceste tuneluri, ceea ce face această muncă subterană să fie și mai periculoasă. Here's the bus. Yeah. The big bus. It's my team leader. Team leader. Yeah. Ah, okay. I understand. Șeful de echipă. Omul cu cea mai multă experiență. Oi. Tot ce vedeți aici este construit de el. Aceste lemne de protecție. Imaginați-vă să lucrați așa pentru câțiva dolari pe zi. Unul construiește. And this is for protection? Yeah. Thank you. And your friend work in Romania? Yeah. The welding Okay. company. You don't go in Romania? Apparently, the passport visa job. Okay. Yeah, Difficult. But here, the salary Salary in number one, Romania. Romania is number one. Oh. And here, in Sri Lanka, Sri Lanka is Corona, Bangalore. cred că era să ne spună că de la corona totul s-a dus în jos de când a fost coronavirus. How much do you earn in 1 month here? 1 month is 80,000. 30,000? 1,000. Yeah. Și de domnul. Între 80 și 100 de euro pe lună. Făcând asta, zi de zi, îmi spunea și mai devreme, nu toată lumea ia comision. Copii. Am un sfert de oră aici jos și deja m-au luat transpirațiile, toate apele. Este extraordinar de greu și nu fac nimic, stau și filmez și încerc să comunic cu oamenii. Aici avem acele tuburi de care vă spuneam, unde intră aerul. Da, malam-malam ini.
Este foarte dificil să filmez pe aici. It's very difficult to stay every day like this. It's difficult. Thank you so much. Thank you. Acum, misiune imposibilă, va trebui să urc aceste trepte. Dacă sunt trepte, voi vedeți o treaptă, nu e nimic. Va trebui să mă cațăr pe aici. Da, nu încercați așa ceva. Este periculos. Cea mai periculoasă meserie din lume, din punctul meu de vedere. Fără protecție. It's difficult there. Nu mai pot, foarte cald, nu ai aer, nu reușesc să respiri. Nu-mi imaginez să lucrezi măcar o zi în aceste condiții, nu să zic să lucrez o lună. Nu mai am respirație. Deci asta este pompa care bagă aerul în interior. Momentan oamenii pregătesc terenul pentru căutarea pietrelor prețioase. Venesc cu telefonul, cu camera, cu de toate. Am luat-o de sculți pe aici. Oamenii au văzut că am curaj și că nu am probleme și mi-au zis că mai au un astfel de loc mult mai adânc dacă vreau să merg să-l vizitez, să-l explorez. Așa că nu aveam cum să spun nu. Omul nostru spune că e periculos, nu vrea să intre. Andreea nu, dar nici nu voiam ca Andreea să intre, pentru că ce-i drept este periculos. Ați văzut cum sunt acei stâlpi, oricând poate să se întâmple ceva și totul să se surpe. Gândiți-vă că acești oameni fac asta zilnic, din asta trăiesc. Hello, how are you? Acolo avem o altă mină. Oamenii mă lasă să merg peste tot, să intru pe unde vreau, în condițiile în care acest lucru, v-am spus, nu este tocmai legal. Hello, sir. Aici este mult mai adânc. You from? Romania. Romania. Do you know where is Romania? Yeah. Name? Cosmin, Avram. Cosmin. Andreea. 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 Ok. Aici este mult mai periculos. Hello guys. Locul este ceva mai înalt. Construiesc zidul. Cu aceste frunze blochează apa, din câte am înțeles. Aici este mult mai cald. Sunt mult mai jos, am coborât mai mult. Se simte lipsa de oxigen. Cu toate că nu este atât de mult noroi, oamenii sunt mai curați, dar este, din punctul meu de vedere, este mai greu aici. Nu exagerez, dar aici este foarte, foarte cald. Cred că aerul ajunge mai greu, nu văd conducta care aduce aer, dar nu este momentan, nu ajunge până aici. Acesta este motivul pentru care respir foarte greu. You do this every day? I don't know. You don't speak English. Absolut toți minerii au acel amestec în gură, tutun și cu mai multe lucruri pe care, sincer să fiu, în acest moment nu mi le amintesc, le-am uitat. Da, cam asta se întâmplă aici. Very difficult. Au pornit pompa și au scos apa. A trebuit să ajung până acolo, fără scară, fără nimic. Thank you so much, my friend. Bye, bye. Din păcate va trebui să ies, nu mai am lumină. Bateria de la telefon aproape că a murit. S-a încălzit, este foarte cald, după cum vă spuneam. Aici nu văd niciun tub de aerisire. Îl avem pe acesta gros care scoate apa și cam atât. Îmi vine să zic că această experiență merită încercată măcar o dată în viață, dar sunt conștient de riscuri, așa că nu vă recomand. Mai ales în astfel de locuri, pentru că aici normele de siguranță aproape că nu există. Banii sunt mai importanți decât omul, din câte se pare, decât sănătatea. Da, ne vedem sus. Nu o să pot filma pe traseu, pentru că este foarte dificil. Thank you so much. O experiență greu de descris în cuvinte. Din păcate nu reușesc să mă înțeleg cu oamenii. Every day you do this? Yeah, in a country. Okay, no English. They do this every day? Yeah. Every day. Every day. And the salary? Can you ask them? No salary. It's same. No salary. Acolo avem al treilea proces. Omul pur și simplu se scufundă, ireal,
Sincer să fiu, aș vrea să merg până acolo jos, dar nu prea am pe unde. Nu știu dacă acest proces este atât de dificil ca cel pe care l-ați văzut mai devreme. Le verifică direct în apă. Omul caută pietre pe sub apă, asta face. Ratnapura este bogată în pietre prețioase datorită formării geologice specifice a regiunii. Există câteva motive principale pentru această abundență. Sri Lanka face parte din vechiul scut indian, un teritoriu geologic stabil cu roci foarte vechi, unele de peste 500 de milioane de ani, iar în aceste roci s-au format cristale prețioase sub presiuni și temperaturi ridicate în urma unor procese geotermale îndelungate. De-a lungul milioanelor de ani, râurile din Ratnapura au erodat aceste roci dure, transportând pietrele prețioase și îndreptându-le în aluviuni. De aceea, multe mine sunt, de fapt, mine aluvionare. Rocile metamorfice conțin multe minerale rare care favorizează formarea pietrelor prețioase. Acestea includ coridon, din care se formează safirele și rubinele. În trecut, regiunea a fost supusă unor mișcări tectonice intense care au ajutat la formarea și cristalizarea acestor pietre prețioase. Nu în ultimul rând, un rol la fel de important îl joacă clima și solul bogat în sedimente. Ploile abundente ajută la expunerea și transportul pietrelor prețioase, făcându-le mult mai ușor de găsit în aluviuni. Toate aceste procese combinate explică de ce Ratnapura este una dintre cele mai bogate regiuni din lume când vorbim de pietrele prețioase și semiprețioase, nu doar cele prețioase. Aici mănâncă, aceasta este bucătăria oamenilor, au condimente. They are sleeping here? Yeah. Acesta este patul. Este o muncă titanică, vă spuneam. Iar în momentul în care le dai câte ceva, fața lor se schimbă. Devin extrem de fericiți. Lucru care nu s-a mai întâmplat până acum, adică am mai oferit bani oamenilor care au încercat să mă ajute și nu numai, doar că aici lucrurile stau diferit. Este vizibil faptul că acești oameni câștigă banii din greu, cu trudă, sudoare și se bucură la fiecare cent câștigat. Aceasta este realitatea tristă, din păcate, dragi prieteni. Am luat-o de sculț, acolo se taie lemnul, se prelucrează lemnul. Thank you so much. Have a good day. Bye bye. Prieteni, cam atât pentru astăzi. O să închei vlogul fix în locul în care l-am început, pe acest pod interesant, unde oamenii se chinuie să urce cu scuterele și cu tuctucurile, foarte îngust. O să închei vlogul aici. Ar mai fi foarte multe lucruri de spus, dar vă las pe voi să veniți, să aduceți completări în comentarii. Vă încurajez să vă spuneți părerile, așa că ne vedem acolo. 3 zile petrecute aici, 3 zile într-un loc desprins parcă din lumea în care trăim, dintr-o altă realitate care merită văzut cel puțin o dată în viață, din punctul meu de vedere. Nu știu dacă reușiți să coborâți în aceste mine pentru a trăi senzația pe care am trăit-o eu în aceste zile, dar chiar și așa o să vedeți un loc cu totul și cu totul diferit. Am călătorit mult, mă gândeam că nu o să mai dau peste locuri care să mă surprindă, dar am ajuns în Ratnapura. De aici o să plecăm într-o altă parte a țării, v-am spus și în primul vlog, încercăm să luăm țara la pas, așa că mâine dimineață plecăm, încă nu știu cu ce, cu autobuzul, cu taxiul, tren, nu știu exact dacă avem tren de aici, dar vedem. Oricum vă țin la curent, o să mai vină un vlog sau 2 din această țară, așa că rămâneți în continuare alături de noi. Vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Cam așa arată casele oamenilor. O zonă foarte, foarte săracă, dar foarte frumoasă, pe cât de săracă, pe atât de frumoasă. Multe terenuri unde copiii se joacă, multe tuctucuri. Da, ne vedem în următorul. Până atunci vă spun numai bine!